Salut și bine te-am găsit! Sunt Bruno Medicina, trainer, coach, autor sau cum deseori mi se spune, omul care aduce performanța. Și data fiind că pentru a atinge o performanță de top, inteligența artificială s-a dovedit un instrument fantastic. Despre asta vorbim astăzi. Cine mă urmărește știe că de inteligența artificială deja am vorbit 2 ori în trecut, odată acum 2 ani mi se pare, și apoi anul trecut, după ce ChatGPT a fost prezentată pe piață. Spre surprinderea tuturor, pentru că nimeni nu se aștepta că un instrument așa de puternic să fie pus la dispoziția publicului pe deasupra pe gratis. Și evident făceam niște evaluări generice, pentru că nu prea era clar ce putea să urmeze. Bine, în doar un an de zile lucrurile s-au dezvoltat enorm și au luat o amploare complet neașteptată. În primul rând, au fost depășite anumite limite. Înainte ChatGPT se folosea de date blocate pe septembrie 2021 și acum, în schimb, are în timp real și face și cercetare pe net. Deci, în timp ce vorbește cu tine, el caută răspunsul cel mai potrivit. Evident, algoritmele s-au îmbunătățit enorm, deci din niște greșeli care apăreau la început, acum nu mai sunt. Deci devine din ce în ce un instrument absolut fantastic. Cine știe curba lui Roger despre acceptarea unei noi tehnologii, știe că există pionieri, adică cei care se bagă de principiu în orice noutate, bună, proastă, important să fie nouă. Sunt alții un pic mai precauți, dar totuși inovatori care evaluează un moment dacă această noutate are vreo valoare pentru ei și oricum sunt printre primii care se bagă, apoi în sfârșit vine turma, pentru că evident, după ce toată lumea a auzit de o anumită tehnologie, vrea să se bage. Și apoi evident există cei care ajung cu întârziere și cei care sunt de principiu nu se bagă. Încă acum sunt oameni care nu vor să folosească mobilul sau nu vor să folosească calculatorul. Dar, repete, și cu calculator și cu alte chestii, curba este asta, adică înainte un grup mic a folosit telefonul, mai ales că era super scump, apoi ceilalți, apoi în sfârșit toată lumea a avut telefonul și unii s-au adaptat la sfârșit. Și unii încă astăzi de principiu nu folosesc telefonul sau internetul sau calculatorul sau orice gen de tehnologie. Și bineînțeles, ca de fiecare dată când apare o tehnologie nouă, există păreri de experți care se îngrijorează despre viitor. Pentru că acum se spune că cu ChatGPT vom pierde capacitatea de a scrie, de a traduce, de a pregăti lucruri, pentru că face totul. Ce să zic, eu cred că aceste îngrijorări asemănătoare au fost prezentate când s-a inventat scrisul de mână sau când s-a inventat presa, când s-a inventat mașina, când s-a inventat calculatorul, etc. Conceptul este evident că atunci când de fiecare dată tehnologia avansează, înlocuim anumite capacități, evident. Pe de altă parte, învățăm alte chestii noi. Noi acceptăm faptul că mașinile ne înlocuiesc pe toată munca grea, adică nimeni nu mai cară pentru că sunt mașini pentru așa ceva. Nu ne facem probleme să mergem cu mașina sau să mergem cu liftul, chiar dacă evident asta aduce la o anumită pierdere de eficiență fizică. Nu mai facem calcule cu pixe și hârtie, ci folosim calculatorul. Odată ce va trece acest șoc de impact, o să fie normal să folosim ChatGPT ca pentru ceea ce este într-adevăr, adică un instrument fantastic.
Ideea este că totuși ChatGPT reproduce ceva pe care noi chemam inteligența. Deci nu e prea clar ce se va întâmpla. Adică, cine a văzut filmul Odiseea Spațială se amintește că era calculatorul de bord HAL 9000 care vorbea și juca șah. Și pe vremuri era SF, pentru că era de neconceput că o mașină să joace șah. Ar fi fost chiar o demonstrație de inteligență. Pe cât acum, fiecare dintre noi are un program care joacă șah în mobil și pe deasupra ne bate cu ușurință. Deci, nu știm prea bine, adică ChatGPT a trecut cu brio toate examenele de orice profesie, de avocat, de medic, de psihiatru, de psiholog, de economist, de tot ce vreți voi. Și cu niște puncte fantastice. Deci, toată o serie de profesioniști care oricum se credeau protejați de avansarea tehnologică, acum se dau seama că nu mai sunt. Și foarte probabil, în un timp foarte scurt, și mă bag și eu în calitate de coach, adică de ce să te duci la un coach, la un psiholog, în momentul în care ai o aplicație care face aceeași serviciu și pe deasupra mult mai bun și mult mai ieftin. Deci nu se știe care va fi viitor. Dar adevărul este că ChatGPT este și va trebui să rămână un instrument, chiar dacă nu știm prea bine cum va evolua. Deci, e clar că avem îngrijorare. Acum lumea, cei pasionați de SF, fac toate feluri de avertizare că mașinile vor lua înainte, că vom deveni sclavi mașinilor, că vor lua decizii în locul nostru. Totul este posibil, nimeni știe dacă viitorul apropiat, deci nu viitorul peste 100 de ani, viitorul peste 2-3 ani, va fi un iad sau un rai. Vom vedea. Deocamdată, nimeni ne interzice să folosim ChatGPT exact pe ceea ce este. Un instrument fantastic care ne permite de a economizi mii și mii de ore de muncă, fie pe plan personal, pe plan profesional, pe plan de business. Care este adevărata problemă lui ChatGPT și de ce nu toți au fost așa de entuziasmați? Pentru că ChatGPT se așează la nivelul de competență a interlocutorului, a utilizatorului. Deci, în momentul în care pui întrebări banale și prostuțe, el te dă răspunsuri banale și prostuțe, exact cum ar face orice profesionist la care ceri o părere. Adică dacă te duci la un avocat, la un medic și pui niște întrebări timpite, evident că te dau un răspuns foarte generic și te spune du-te la un profesionist. Dar în momentul în care cu un medic, cu un avocat, cu un economist, demonstrezi că ai competențe în domeniu, iată că el se ridică la nivelul tău de competență. Deci, în momentul în care ne jucam cu ChatGPT, nu poate să apară mare lucru. Dar în momentul în care știm să-l folosim, și în America deja a apărut prompt engineering, adică școli care te învață cum să pui întrebări la ChatGPT în fel de a obține răspunsuri cele mai bune. Există o îngrijorare majoră despre ChatGPT. Adică dacă știe să facă lucrurile așa de bine, cât de riscant este faptul că o să-mi pierd locul de muncă pentru că voi fi înlocuit de ChatGPT sau de inteligență artificială. Evident, să nu uităm că ChatGPT e doar una, dar a început să apară concurența. Deci vom vedea cine va câștiga această luptă. Se mișcă cei mari. Pentru a spune o frază care circulă prin net, nu va fi inteligența artificială cea care te va înlocui, ci cineva care a învățat să o folosească înainte de tine. Deci eu pentru asta, dată fiind că mă pun mereu printre pionieri, am pregătit un curs tocmai cum să folosești la maxim inteligența artificială, pe care linkul este aici în descrierea
videoului. Și pe care vă sfătuiesc, pentru că mai ales că acum astăzi e ziua suntem în săptămâna de Black Friday, deci o luați la un preț într-adevăr ridicol. Deci, aveți posibilitatea de a prinde trenul de inteligență artificială, de tehnologia nouă, sau să dați din numeri, dar peste puțin o să vă treziți complet depășiți de concurență. Alegerea vă aparține. O zi bună în continuare!